Dar Adrian, vine acum. Vine acum, da. Da. Răstic Vasile. Prezent. Francescu Gheorghe. Prezent. Frățica Gheorghe. Rob Liviu. Prezent. Rob Sorin. Prezent. Săcaru Constantin. Prezent. Răuțor Ion. Prezent. Voicu Sorin. Prezent. Voicu Petre Adrian. Prezent. Vânea Constantin. Cifologie, delegat Sătesc. Bun ziua. A venit dimineața, că duc. Ior Jean, Jean, delegat Sătesc. Dacă s-a luat altul de ceva, la câmpa de aici, mai e de probleme. Dar nu l-am citit, dacă știți la mine, aici nu l-am citit. Nu, am citit. Nu știu nici o să citesc, trebuie să citesc. Atunci să punem la urmă. Ei, liniște, gata, s-a început și din. Deci procesul e dacă s-a luat de el, la gradul ăsta. Dar sunt probleme. Cineva împotrivă? Cine e pentru, nu? Cine este pentru, Andrei? Păi și n-a ridicat nimeni. Eu am ridicat. Ați atins cineva? Nu. Pentru ce vrem și dumneavoastră. Se convoacă Consiliul Local Comunei Coțofănele sub act, conștiință ordinară pe data de 23.2020, ora 13, în sediul Comunei Trată Supremă și a văzut care a venit zi. Punctul numărul 1. Proiect de hotărâre privind aprobarea cuantumului casei speciale de salvezare pentru anul 2023. Punctul 2. Proiect de hotărâre privind aprobarea actuațională numărul 3 la contractul de delegare a gestiunii servicii de salvezare. Punctul numărul 3. Proiect de hotărâre privind majorarea cu 300% a impozitului pe clădiri, proprietate scosale, îngrijonate și pregalați. Punctul numărul 4, proiectul de utilizare excedentului bugetar la anul 2022 pe anul 2023. Și punctul 5, probleme diverse. Dacă mai sunt și altele. Nu mai fiind, pun la vot pe ordine de cine este pentru. Se abține, împotrivă. Deci s-a aprobat pentru ce era punctul numărul 1. Proiect de hotărâre privind aprobarea cuantului taxe speciale de salvizare pentru anul 2023. Da, nu mă fac. O să vedem câteva clarificări, mă simt nevoie să fac lucrul ăsta, dar vreau ca să fiu bineînțeles. Că, 1. Salubritatea este impusă și este normal să fie o comună curată, din toate punctele de vedere, gospodărește și de mediu și așa mai departe. 2. Taxa de salubritate. O încasează primăria, dar nu rămâne la primărie, merge la Ron Pres, la Adi și la Ron Pres. 3. Primăria nu are niciun interes să ia bani mai mulți. Pentru faptul că noi suntem doar un cărăuș, dacă vreți cu ghilimele de tipare, adunăm niște bani și îi dăm la cei care prestează servicii. Și 4. Am venit cu un calcul care să reasă, am pregătit pentru fiecare în parte. Și vreau de la dumneavoastră, nu populisme, nu să dea bine la electorat, nu să dea bine la cetățeni, să dea bine la realitate. Realitatea vreau să fie scoasă în evidență, că dacă vrei să găsești din un cusur cuiva, ți-e pare, ori că duce mâna într-o parte, ori că se uită mai rău, adică pe realitate vorbesc, pe realități. Și dacă distorsionăm și realitatea, înseamnă că am venit doar numai așa, ca să ne facem noi că suntem eroi. Altfel spus, o să trec și după aia o să vedeți al cincelea sau al șaselea punct, o să vedeți că a venit să se mărească taxa, Ecosudul, unde se depozitează gunoiul, să mărească taxa și unul de aici de acolo, cu diferența de 8 milioane la tonă. Bun. Iar eu doamne, dați și ce vreau, soluții. Deci primăria nu își permite să plătească gunoiul pentru toată lumea. Vreau soluții. Ce soluții găsiți dumneavoastră? Ce soluții avem noi ca organ executiv, primar, viceprimar? Ce soluții avem noi? Ce soluții aveți dumneavoastră ca să acoperim această sumă? Eu sunt de acord. Să dea ca o lumea câte 2 legale. Dar nicio problemă. Dar de unde acoperim, mai ce problemă. Așa cum dumneavoastră sunteți de acord să dați copilului 10 lei și din 10 lei să mănânce, să-și ia și bilet la tren sau la curse și să mai gândesc ceva bani. Deci,
despre asta este vorba. Eu vă spun că e grea situația reală și dumneavoastră veniți cu propuneri. Câteva le am și eu, dumneavoastră veniți cu celelalte și vă spun, vă vede situația de... A, deci ne-am votat la... Am rămas cu agenția economică, care mi-a rămas la 443 de lei pe an. Revin și spun că am toate hotărârile de la toate comunele din jur, inclusiv Dofteana și Dărmăriștu, tot la agenții economici suntem mai jos decât toate localitățile. La agenți, la persoane fizice, sunt cineva mare, 16 bani. Dar în rest, toți sunt cu 12, cu 14 și așa mai departe. Și acum vă spun. Anul trecut, în anul 2000, și v-am mai spus asta, sau ne raportăm la anul trecut, adică la tonaj vorbesc. Și avem hârtii libere, am pregătit pentru fiecare. Puteți să le interpretați și să le dați, să le întortochează dumneavoastră, să le mai înfloriți, ca să cadă rău primarul, viceprimarul, știu ce să cadă, că vrea să sărăcească populația comunică. Și să moară agenții comunice. Bun. Anul trecut s-au colectat de la populație 550 de tone. Hârtia asta a mea e la fi identic cu altul de la dumneavoastră. Cine dorește să ia, dar nu dorește, nu luați. 550 de tone de gunoi. Anul trecut, tona de gunoi era 518 lei. Tona, anul trecut. Anul ăsta, tona de gunoi este 762 de lei. Deci la 518 la 762, diferența e de 200 și o leagă de la ton. Bun. Și am făcut așa. Am făcut situația pe aia. Dacă vă interesează 2022, am spaia toată aici. Am toate situații. Dar acum, pe 2022, am pus așa. Persoane non-casnice, persoane fizice, apte de plată la gunoi pe anul 2023, avem 2622 de persoane. O să întrebați bun, dar populația e de 3.145 la 2022, când ai emisie. Bun. O parte din ei sunt cei care, pe hotărârea Consiliului Local, le-am scutit peste care erau peste 5 persoane. O parte din ei sunt plecați. Nu că nu o să plătească, da? O să plătească, când vine, sunt plecați, au casele, au locuințele, dar oraș, numai vin când vin. O parte sunt veterane de război, sau femei de bătăreani de război și cei persoane cu handicap. Bun. Deci la 2622. Bun, mai întâi să luăm chestia asta. 550 de tone de gunoi pe care l-am estimat să strângeam. Doamne, să strângeau ai puțin. Înmulțit cu, puteți faceți din telefon, cu 762 de lei tona, deci 552 de tone, înmulțit cu 762 de lei tona, și în total reiese 4 miliarde, un bani ceilalți. 4 miliarde, aici am dat un ban, le-am amestecat așa, 7.620.000 tona, 550 cu 762 lei tona, deci 4.119.000 lei, 190.100. 4 miliarde 200. De la populație, da? Taxa care am pus-o noi, de 10 lei și 30 de lei. Uitați-vă, 2.622 de persoane. Înmulțit cu 10.33, face 324.080 lei. Adică 3 miliarde 240 de lei. Și 80 de lei. Și 24. 3 miliarde 240 de milioane. 240 milioane. Bun. De la agenții economici, pe care spunem că am pus numai 443 de lei pe agent economic și aici a fost în funcție de număr de salariați. De la 0 la 5 salariați a fost 443, de acolo sus. Dar una peste alta nu avem decât 31 de agenți economici, cei care sunt peste 5 salariați, e școala și primăria.
De la școală se adună 112 lei, adică 112 milioane, de la primărie dăm și noi 44 milioane. Așa. De la agenții economici, anunțe 31.440, înseamnă 289 de milioane. 933. 290 de milioane. Ei, banii de la populație și cu agenții economici fac 3 miliarde 530 de mii lei. Scăzut din 4 miliarde 200, 3 miliarde 530 mii lei, este o diferență de 66.007, care înseamnă 660 de milioane, pe care nu-i acoperim și pe care trebuie să îi punem de la primărie, în condiții în care nu prea ne mai gândim. Acum, eu vin și vă spun dumneavoastră. Bun, de acord. Nu sunt mari, se par mari. Hai să le dăm în jos, dar veniți cu soluții, să strângem măcar banii ăștia, nu cu ăștia 660 de ani. Nu ăștia. Adică să mai dăm jos, să nu fie 10 lei la populație, 10-30. Să fie 5 lei, 3 lei, 2 lei, bune. La agent să fie 1 milion. Da. Dar dați-mi soluții cum apucăm banii, că nu putem să dăm 4 miliarde de la primărie la bunul, adică oamenii să nu plătească nimic și nu. Eu sunt de acord cu dumneavoastră. Și acum eu vă spun și ce soluție nu găsim. Dar la taxele astea, nu la astea. Prima soluție care e, am să caut și revin la dumneavoastră la Consiliul Local, o să spun. Nu îi mai scutim pe cei care au peste 5 copii. O să mai câștigăm acolo 100 de persoane, mai mult decât persoane. Mai la mai multe bani, la persoane cu handicap, la veteran, la aia, clar. Bun. A doua chestiune. Mai mult bunoi selectiv, adică să dăm mai puțin tonaj. Nu dăm 550 de tonaj. 550 de tonaj. Să dăm 500 de tonaj. Să dăm 50 de tonaj. În condițiile în care toată lumea zice că e mult bunoi și nu știu ce, și când te duci în cele, în mai mult de 80% din cazuri, au o pubelă și încă 4-5 saci pe lângă ei. Bun. De acord. Nu facem decât așa, nu dăm voie decât la o pubelă și aia să fie confort. Adică nu pui acolo pietrele care le-ai măturat prin curte, nu pui turul medușul acolo, nu pui frunzele, pe care foarte bine, nu dă voie mediu să dai foc. Dar dacă ai tu acolo o coșată de frunze, nimeni nu zice nimic. Așa a fost și cu porci. Că trebuie asomați, că nu trebuie tăiați, că la un apotit, dar s-a întâmplat nimica. Așa zis un euro. Ia mâncă. Și eu, bun. Deci, în condiție. Și atunci, iau poliția locală și nu dau voie decât la un singur, la o singură pubelă. Le dau mânuș și controlează, nu-i conformă ce o bagă în curte înapoi și astfel mai fi o soluție. Noi deja am început să, dar nu înseamnă să scădem în ăstea. Dacă ne-ar permite bani. Scădem bani. Oricum nu se mai poate. Nu ai ce să mai poate. Păi oricum, eu vreau acum... Dar stați. Noi strângem banii ăștia 3 miliarde 530. Tot mai deci ar plătesc toți. 100%. Dar nu strângem 3 miliarde. Păi nu, că plătim că în anul anterior am plătit 1.800.000 sau 1.600.000 de la noi. De la primul. Că nu vin toți, că nici statul român, nu știu, din ce știu eu, colectează taxe și impozite, poate știți mai bine, nu m-am uitat, în jur de 45-50%, cam aici. De la toți contribuabilii țări, băi, de la agenții, la corporații, deci cam aici. La noi nu, noi suntem undeva, dar cu 70%. În bine, dar nu acoperim, nu avem cum. Și atunci spun, da, de acord, domnul, da, taxa e mare. Oamenii sunt necăjiți. Dar spuneți dumneavoastră cum acoperim noi să plătim banii ăștia. Și pe aia revin la adresa care vine. Dați alte idei. În primul rând, trebuie să vedem dacă tonajul corespunde. Asta l-am verificat, ar fost și vicepreședinte. E bine să facem o comisie din Consiliul Local de 3, 4, 5 consilieri de la diferite partide. Asistăm într-o zi când se ridică gunoiul, mergem acolo, asistăm la cântar și vedem clar și exact. În primul rând. În al doilea rând. Dacă vreți soluții ca să găsim de unde putem duce din OAT către gunoi, vă dau o idee. Cum? Asta iar nu s-a făcut dezăpezirea cu o firmă privată. Noi avem lamă la bulul de excavator, cumpărată de mult timp, stă și ruginește degeaba. Primăria s-a scut chiar și onește.
au folosit buldoi scavatorul propriu pentru dezăpezire. Și noi puteam face treaba asta. Cât a costat, de exemplu, asta iarnă dezăpezirea comunei Coțofănești? Da, și iarna trecută. Bine, măcar în iarna asta, dar vreau o sumă clară și exactă. Cât a costat? S-au întrebat 40 de mii de lei. Așa. Ăia-i puteam economisi și ziceam către gunoi. Și mai căutăm. Nu, ziceți, domnule, că nu e voie, dar le deturnezi natura. Deci puteam. Nu e voie la gunoaie să duci. Păi da. Asta n-ați înțeles. Păi, primăria nu poate compensa diferența. Exact. Nu există lege, nu există cadru legislativ. Până acum am dat voie. Până acum ne-au dat voie. Degeaba ai bani, dar nu poți să-i duci. Păi nu poți să-i duci. Așa ne mai rămâne și de la materialul curățenie. Nu mai e, dar nu poți să-i duci acela. Adică acoperim ce răpâni. Ce nu plătești oameni, acoperim cu banii la primărie. Căutăm alte... Păi spune ce am spus tu. Dar n-ați spus-o până în ședința asta. O să căutăm. Păi n-ați spus-o, dar nu spun înțelegeți. Foarte bine că ați spus-o în ședința asta. Da, am spus-o. Să gândea asta și o să căutăm soluția. Am spus-o, dar am spus și atunci. Că uitați, anul trecut, m-am raportat la anul 2022. Și v-am spus că în loc, mi-aduc aminte și acum, 3,7 miliarde și noi am adunat numai 1,800 sau 1,600. Ei, diferența a pus-o la primărie. Trebuie niște soluții despre asta. Eu am da, o să ne gândim fiecare. Dar nu înseamnă că soluțiile mele sunt salvatoare și nici a dumneavoastră, nici atât. Nu sunt salvatoare. Deci nu zic că, deci în anul ăsta, eu am spus. Dumnezeu să gândesc cu alte soluții și spuneți, domnule, nu luăm bani de la investiții, nu luăm bani nici de la materiale de curățenie. Cum? Nu poți să luăm bani nici de la, știu eu, de la drumuri, nici de la... Aia erau pe plânge. N-ai cum să faci. Dar luați-vă și totdeauna, când înainte de a da cu noroi sau la îngroșca, uitați-vă la ce reglați comune, v-am spus. Nu zicem că noi suntem cei mai jos cu prețurile. N-am zis lucrul ăsta. Dar nici nu suntem cei mai sus. Adică suntem prin mijloc, pe la mijloc pe acolo. Sau chiar ca la ce la agenție economie suntem sub toată lumea, v-am dat numai un exemplu, Vuciu, în comună mai mică, care ia 10 milioane. Uitați-vă, pe o tără. Și urecheștiul 250 pe an la urecheștiul. Ați văzut cât ia? Nu, numai la urecheștiul n-am luat. 250, vine 21 în lună pentru fiecare. Da, eu v-am spus încă o dată. N-am zis că suntem nici cei mai jos, dar nici cei mai sus. Eu v-am spus că în condițiile în care am pus taxele astea, atât se adună și atât rămâne diferență. Iar dacă eu ți-am văzut că e pe persoană fizică, la căiul la Ștefan, ați văzut cât e pe persoană fizică? Ai 86 de bani. 85, 85. 85, 85, da. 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 Adică eu am spus... Eu văd comuna, da. O comună mai bogată decât comuna Coțofănești. Bun, dar sunt mai multe locuri de muncă. Bun, eu văd că ar trebui cetățeanul să se gândească singur la buzunarul. Adică eu am o părere, nu știu, nu vreau să fiu greșit înțeles. De cetățenii comuni. Așa. Cetățeanul trebuie responsabilizat. Să înțeleagă că nu putem scădea, nu putem să... prețurile vor crește. Da. Mie mi-e greu să cred că prețurile vor scădea de acum încolo. Eu nu văd decât o creștere a prețurilor. Da. Creșterea asta a prețurilor nu poate fi... Deci dacă punem într-o balanță să scădem costul gunoiului, nu putem să-l facem de cred decât cantitatea de gunoi. Exact. Adică cetățeanul trebuie să fie responsabilizat. Să înțeleagă că... nu mai punem în coșul ăla de gunoi, în rubela aia, pietre, cum spunea primar, sau... Trebuie cantitatea să fie cât mai mică, mai ales că... Eu vă mai spun o chestie. Acum, mandatul trecut, eu chiar am solicitat că domnul primar, știți că era problema cu apa aia de gunoi după deal. Și chiar azi, ar fi bine să o lăsăm, totuși, că cetățeanul să-și mai duc acolo. Da, nu. Deci... Până la existența trebuie, în primul rând, deci, văzut dacă sunt alea reale, 550 de tone de gunoi. Dar, domnule, pentru aia deja domnul primar spune că s-au luat măsuri și s-au verificat. Haideți să facem comisii, să mergem la fiecare partid primul rând. Și atunci s-a pornit. Deci, următorul lucru pe care trebuie să-l facem noi este să discutăm cu cetățenii, să-i responsabilizăm, să producă mai puțin cu noi, să dăm mai puțin cu noi. Asta este lucrul. Deci eu așa cred. Dați-vă, eu am experimentat personal. Am o lună și jumătate. De când selectez gunoiul care îl pun în pubelă. Și pubela o dau o dată la două săptămâni. Iată. Dar numai tot ce biodegradabil
am deoparte. Hârtia și asta le-am în sacul la special, special, așa. Și eu săptămâna asta, deci dau pubela pentru două săptămâni. Și nu este decât aproape jumătate. Da. Deci asta e soluția. Și nici nu este grea. Pentru că nu pun pietroaie, nu pun tot tot pământul. Eu deci o lună și jumătate de când dau o dată la două săptămâni. Bravo. Deci așa. Altfel nu se poate, decât când ca să facem noi. Dar trebuie să responsabilizăm toți cetățenii în sensul ăsta. Da. Uitați, am aici un hol adătură în stânga să-mi saci, n-am reușit să distribuim la toată lumea. Să nu ne ducem în fiecare lună, ia sacul, n-am sacul. Le dăm pe un an de zile. Da, da. 12, 16, om mai pierde o oră, nu mai da. Avem saci aici, n-am mai avut timp. Să dă, da, cu Sofănești am plăcit pe zona dumneavoastră pe care. Și acum să ajungem toată comuna, la toți aia și le dăm câte 12 saci, câte 12 luni. Aia de 12 luni, câte 2 luni, 10 saci. Nu poate nici să aibă. Am vorbit cu agenții economici, dar am stat o clipă, am vorbit cu agenții. Acum ce facem? Din pubelele mari, cine a văzut? Mai treceți. Noi luăm pe cei de la ajutor social și le selectăm noi pe aia, ne băgat tot la grămadă. Mai degeaba aveam pubelele mari alea, dar una hârtie, una cartoș, una sticlă, că ele punea arandara și mai punea și ligheane și cazane. Și acum noi mergem, uite, azi am oameni. Mergem și le selectăm, i-am văzut? Selectăm, chiar de-am trecut de la bâncă de la școală. Da, o grămadă de saci. Și o grămadă de saci. Și selectăm noi. Că luna trecută, joia, ultima joie din luna februarie, a fost domnul viceprimar. Și iată că am crescut, că am dat aproape 2 tone de selectivă de la populație și de la Măcianț Frâzbăie. Care înainte nu adunam decât undeva la 70-100-120. Oamenii încep. Deci încet, încet se găsesc soluții. Dar la prețul care e acum, nu să mai dăm jos prețul. Nu, dacă nu mai scăzăm, nu se poate. Bun. Și acum, deci cum încercăm să vedem cum se poate. Dar acum o să vină cireașa cu păstor sau colabul cu colibă și o să vă spun ce adresă de aveți venit acum. Și o să spun domnul secretar, la adres. Și cei care, și ce rugăne mi-am amit? Domnule, decât să facem atâta tam-tam, credeai că a venit jihadul cu prețul ăsta la bună, jihadul curat, nici un jihad mai mare ca ăsta, nici în lumea islamică nu găsește. Haideți că nu aveți comisii, ședințe de comisii. Eu sunt disponibil acolo unde aveți probleme. Unde aveți probleme, nu înțelegeți sau nu sunteți de acord, nu concordă cu ceea ce vă doriți dumneavoastră, cu aspirațiile dumneavoastră. Chemați, nu mă, eu sunt primării de regulă, vă vedeți că nu aveți ședințe de comisii, eu sunt eu. Chemați-mă și o discutăm în comisii. Dar să nu mai facă tantale nici o mie una de probleme. Că atunci vă spuneam și cu mult. V-am spus, hârtiile astea, dacă le interpretați în mod onest, cinstit și realist, luați, n-am nicio problemă. Am eu pregătit pentru asta, uitați, și cu zonele care și cum încă strânge gunoiul, și toate comunele, și toate municipiile, orașele. Cum strânge gunoiul, care îți luăm prestul, sunt câteva care în Valea Muntei are, mai are Buhușul și cu care au servicii proprii. În rest, cu verde, tot luăm prestul și cu adisul ce vedeți cu verde. Eu mă interesez pentru mine, e la noi preocuparea, în afară de investiții, preocuparea numărul 1, îți gunoiul. Că altceva nu. Bun, și acolo. Acolo mai duc băieții ăsta, am lăsat groapa aia din noi, dar pentru ce-i lăsat? Ai lăsată de asta. Că nu-ți dau voie să duci molozul. Îl duci acolo. Păi ravenă, și întrerupem și eroziunea, și mai duci și nisipul, și mai duci și o țiglă, că înțeleg că asta e treaba. Dar duc ăștia cauciucul și le dă foc. Eu nu pot stau că acolo să plândesc toată ziua lângă cauciucul, lângă groapa, lângă groapa asta de moloz. Nu gunoi de gunoi, că n-ai voie să mai gropi de gunoi, gropi de gunoi, de moloz. Și acolo mai duce și ce nu trebuie. Și te trezești că îți mai iese și tu fum ca la copșa mică, sunt una fabrică și mai departe. Deci nimeni nu are, n-am avut niciun interes să sărăcesc cu asta sau să descurajez agenții ecologici prin taxele pe care le punem. E parte din mine, n-am nicio problemă. Dar trebuie înțeles situația reală și revin la situația care o avem acum. Deci diferența la taxele de 10,30 și 4,34 la agenții economici, diferența este de 660 de milioane.
în condițiile, și mă repet, în care plătește toată lumea. Nu chiar, nu strângi bani, nu colectezi bani, 100%, nici o primărie din țara asta și nici un stat, nici americanii nu colectează dată 100%. Nu există. Așa, prima, dar când vine omul ca să-și ia o hârtie, dacă nu a plătit, știu că nu se eliberează până nu-și achită, nu? A, nu, îți place. Aici facem un pic de... Păi? Noi îl atenționăm pe om. Nu. Dar dacă omul are nevoie, o condiționăm. Dacă omul are nevoie... Am înțeles că fost că nu fost condiționat. Bun. Haideți să vă mai spun o chestiune. Dacă vezi că un om nu plătește de 3-4 ani de zile, nimic, niciun leu nu dea, cum îl considerați pe omul? Păi nu știu, v-am întrebat, că nu v-am zis cum nu. Da, bun, dar cum? Și eu vă spun, dacă un om nu plătește 3-4 ani de zile, are și amenzi, nu și-a plătit nici casă, nu și-a plătit nici amenzi, nu și-a plătit nici mașină, nici mașina, nici gunoi. Nici copa. Ori e mort, ori e mort, ori e... Dar primăria este rămasă să desemnească, să dea cădărință. Avem responsabilități civice. Noi avem responsabilitatea administrativă. Să ajutăm omul, să-i dăm actele care le solicită în spiritul legii, dar și cu spiritul civic de noi și plătește datorii. Așa mi se pare nu. Că aduce aminte omului, vine și îți plătește. E normal, e firesc. Dar de ce trăiește? De ce trăiește țar? Nu comuna Coșovănești. Că doar impozitele e cu datorii statului. De ce trăiește? Orice țară, din taxe și impozite, care e capitalist, care nu are economie centralizată, cum era mai bun. Din taxe și impozite. De acolo se face acel buget. Anvelop, cum îi zic ăștia. Mare. Așa. De acolo se împarte și la armată, și la sănătate, și la urmărare, și la mine. Dar de ce mă te iramără? Păi dacă nu ce-o plătit? Adică vorbesc că... Aia așa? Păi nu plătești 7 ani în taxe, dar și când vine... Bravo, ce bine îmi pare că v-am văzut. Ce trebuie de văzut din asta? Vreți să adăveriți în buletin? Ce lucru? Mai doriți anexa 24? Mai doriți ceva? Înțeles, da. Mal ca să nu intre. Să atenționezi omul. Ați spus că ați găsit firma care produce saci pentru reciclare și că ați cumpărat. Da. Din banii UAT-ului, nu? Da, aici se poate. Din banii UAT-ului se poate ca și materiale. Dar dacă credeți să facem și în ceanua noi amândoi, dumneavoastră puteți să luați. O să-i recuperați de la Rombrest sau rămân? Nu recuperăm de nimic. Ca un cadou. Dar ăsta, uite, este la noi. Așa cum punem și așa așa rezolvă, ne-am mai pus la sași pe toți fișul ăștia de 5 milioane. Cum spune? Dar la președința asta există un monolog între noi doi. Eu sunt dispus să rămân cu dumneavoastră și restul poate să iau o pauză de țigară. Da, nu e nicio problemă. Președințul putea... Da, nu e nicio problemă, adică puteți pleca. Dacă așa vă... Eu aici nu-s mai interrogatoriu, eu cer dau niște rămurie. Dar nu pot să vă dau cine asta de la azi. Dar vorba de bani publici. Da, bani publici, dar a zis cineva altceva. De ce? Mă, de aia, eu vă întreb că trebuie să știu. Păi dacă vrei să știți, dumneavoastră, putea să veniți și în altă zi la mine să mă întrebați. Nu mă întrebați. Dar e ședință de consiliu și aici. Da. Doamne, dumneavoastră, că zic, eu sunt chestionat. Acum sunt la un interrogator. Nu v-am zis că sunteți chestionat. Păi și atunci eu v-am adresat o întrebare. Bun. De bun simț și cu asta. Dar nu una. Nu m-ați adresat o întrebare și până acum. Da? Am răspuns. Da, am răspuns. Da, am răspuns. La proiectul de octore privind aprobarea contului taxei speciale de sănătate în 2023. Prin hotărârea Consiliului Local, numărul 3, 1-1-2019, s-a aprobat planul anual de evoluție al taxei speciale de salubrizare actualizat pentru proiectul Sistem Integrat de Management al deșeurilor solide de județul Bacău. Prin hotărârea Consiliului Local, numărul 4, 1-1-2019, s-a aprobat actul adițional, numărul 3, la documentul de poziție privind modul de implementare a proiectului Sistem Integrat al Managementului de Deșeurilor Solide de județul Bacău. Ca urmare a acestor hotărâri, se impune ca prin hotărârea Consiliului Local să se aprobe anual taxa de salubrizare raportată la cantitate de gunoi predate și la numărul de utilizatori, motiv pentru care vă supun aprobări taxe de salubrizare pentru anul 2023, conform de hotărâre, respectiv 10,3 lei lună pentru persoane fizice și pentru persoanele juridice, calculate conform referatului compartimentului de specialitate numărul 2023, astfel 0,5 angajați, 36,91, pe lună 6,20 angajați, 66,5, pe lună 21,40 angajați, 333,3 lei pe lună și peste 400 de angajați, 233,3 pe lună. Fac precizarea că această taxă se va modifica în funcție de modificările ajustările asupra tarifei operatorului stat în urma aplicării principiului plătește pentru cetățeni și instrumente economice prin care această dată nu poate fi implementată. Comisia judecată spune la vot, cine este pentru? Deci am și eu un amendament înainte să spun la vot.
Adică, eu am mai discutat cu cetățenii din comună. Toți sunt nemulțumiți de taxa asta. Așa, și cu cine am mai discutat și așa, am ajuns undeva la o sumă de 8,50 lei ar fi cât de cât echitabil pentru fiecare persoană fizică. Vă rog frumos să treceți și în procesul meu cu amendament. Dacă îl votați, îl votați. Dacă nu, nu e nicio problemă. Dar este de bani de unde e... Căutăm soluții, că de asta suntem primiți de Comuna Cotofănești prin Consiliul Local. Căutăm soluții pentru cetățeanul de răzut. Vreau să spun și eu ceva. Nu, dar vreau să mai spun și eu ceva. Dar să trecu repede la asta. Deci, până la urmă, trebuie să căutăm, adică să vedem hotărârea aia veche, care până la 15 persoane, eu așa aș veni cu propunerea. E vorba de atâta sumă de bani. Și în moment să produce gunoi, atât care se predă, atât și celălalt care se lasă la voia întâmplării. Deci, trecând peste zona asta, Borșan-Pâlca, domnule, au fost două sacoșe de Pampers și mototuliți și aruncați la voia întâmplării pe traseu. Dacă era domnul vice aici, sunt sigur că și dumnealui a văzut așa ceva. Eu așa își propun, domnule, să căutăm să găsim soluția de a plăti toți. Corect. Din partea mea, eu asta este. Din cauza că toată lumea produce cu noi. Avem și drepturi de luat, avem și îndatoriri care trebuie să le respectăm, pur și simplu. Și noi aici suntem pentru a hotărâ niște prețuri și niște valori. Da, am înțeles. Dumneavoastră, din expozeul dumneavoastră, va reuși că și cei care i-am scutit de la aceste persoane să fie îndurut toată asta. Atât a fost ideea. De la 5 persoane până, să spre exemplu, sunt și familii cu 10, nu neapărat cu 10, dar să te ducem cu o sumă, mă și cei de la 5 care au membri de familie mai mult de 5 să plătească toată lumea. Asta că problema este, domnule, persoane cu handicap de gradul 1 și cei care sunt, avem 80 de inși, n-avem mai mult. Ce faci cu ei? Păi și din ăștia la da? Vreo 30. Păi, sunt în ceilalți care până la 3.000 este... Da, dar ai văzut o dată să vezi câți din aia 5 au plătit toți? Da. Păi, găsim... Păi, și dacă punem și punem și punem și acum dacă mărești da, suma, crezi că o să plătească toți? Exact. Deci n-au plătit când era suma mică. Păi, când nu, este o sumă mai mare, dumneavoastră credeți că o să plătească toți? Eu nu cred. Iar 8.50 pe lună, eu consider că e o sumă încă de cred. Anul trecut a fost 8.64. Deci asta e diferență de 1 leu și 2 lei și... Domnule consilier, vă chitiți foarte tare, de a pune taxe și impozite cât mai tipărate cu cetățeni. La mulți ajuns din nou la mâna lor. Hai că-i populistă, dați-mi asociația. Să nu te mai votezi pe noi, să vă votezi pe voi. Dar nu e vorba de vot, dar nu e vorba de vot, dar nu e vorba de taxe. Să nu te mai votezi. Trebuie să fie un bine adică. Dacă nu, nu e nicio problemă. Eu am să vă votez. Trebuie la punctul. Punctul numărul 2. Dar nu s-a votat. A votat, asta un singur vot împotrivă tu. Dar eu nu am zis că sunt împotrivă, nu s-a votat. Că eu am intervenit cu amendamentul, da? Nu l-am aici și amendamentul este aici referat, de nu pare mai nimic. Eu votez numărul 2 pentru că sunt mulțumit. Noi, Petrică, domnul președinte, supuneți la vot cine este de acord cu propunerea pe proiectul de hotărâre. Și cine e de acord cu propunerea consilier? Nu, ăsta este un amendament. Eu am să vă votez proiectul. Așa este. Procesul, da. Domnule, eu am să vă votez proiectul pentru că sunt mulțumit. Amendamentul notează fata. Și eu vă votez și eu numărul 1 din cauza că sunt mulțumit că ați efectivit pentru agenții economici. De-aia vă votez. Eu din acest moment, dumneavoastră, este dreptul meu. Nu v-am mai răspundat niciun drept. Așa, acolo. Un om care hai, dorește să intru în pușcărie și așa, și încheie aici, punct, ca să nu audesc, să nu mă desfășoar. Nici nu ne salutăm, nici nu ne vorbim. Foarte bine. Și cu asta am încheiat. Nu e nicio problemă. Deci, doamne, trebuie să-ți zic ce-o înțeleg, că nu ne spunem nici un pic. Da,
Da, continuăm ședința, spunem la voi de propriu hotărâre. Cine este pe el? Dacă zic un proiect, nu te-am luat la proiectul. Nu, proiectul numărul 1 care a fost la citit. Da. Să țin cineva? Dar asta nu înseamnă că dumneavoastră ar trebui să luați ședința, toată ședința. Sunt de acord. Punctul numărul 2. Proiect de hotărâre privind aprobarea actului final numărul 3 la contractul de delegare a gestiunii serviciului de salubrizare. Domnul secretar, faceți producerea de loc și... S-a primit de la Atis Bacău, atesta numărul 1007. Acum să fiți atenți. Din 3-3-2023. Până adesea se cere să puneți analiză și aprobare în prima ședință a Consiliului Local. Actul adițional numărul 3 la contractul de delegare a gestiunii serviciului de salubrizare numărul 1087 din 16 aprilie 2018, încheiat cu Ecosud S.A. Actul adițional cuprinde mai multe prevederi, dar este curat aici. Curate aici noile tarife care de practică e costut, adică rampa de gunoi. Respectiv, preluarea deșeurilor în vederea depozitării 97 de lei, preluarea deșeurilor de costuri și demolări 216 lei pe tonă, preluarea deșeurilor în vederea transferului 117 lei, preluarea deșeurilor reciclabile în vederea sortării 900 de lei, preluarea deșeurilor biodegradabile în vederea compostării 235,95 lei, preluarea deșeurilor voluminoase și deșeurilor menajere periculoase 333,37 lei. Aici se vede că preluarea deșeurilor în vederea reciclării e 900 de lei față de 248 cât era până acum. Vă dați seama cam ce... Până ce diferență, dar îmi spun un da. Mai aveți ceva? Haideți că proiectul de hotărâre și sper ca să înțelegeți. Proiectul de hotărâre s-a întocmit, s-a depus, așa cum s-a cerut. Urmează discuții cu marele lui și... Da, acum eu vreau să vă spun. Deci ce era înainte? Deci o nouă, de-abia noi am votat asta cu 434 de lei și cealaltă cu 10,30 și acum vine de la Ecosud și spune așa. Înainte, la Ecosud. Înainte de adresa. Adică așa cum nu mai e valabil. Era 224 de lei tonă de gunoi. Romprestu, fiecare fac să zic, Ecosudul, ca să ne înțelegem ce e Ecosud. Ecosudul este locul de depozitare groapa. Romprestu, cei care... Transportatorul. Așa. Și contribuția noastră la economia circulară, așa se numește, economie. Economia circulară, exact, 80 lei. Deci, 224 de tona la Ecosud, 458 de tona la Rompreș și 80 de tona la economia circulară și în total aici 760 de lei. 7.700 de care am spomenit aici. Da, că de la noi aici 760 de lei. Cifre de fapt. Bun. E, acum, și spune-mă, după, acum, când a venit acum. Bun. La Ecosud, 1071 de lei. Cu tot cu TVA, domnul secretar să spun. La Romprest, 458. Romprest un an. Da. Economia circulară, 80. N-am văzut nici cinci. Ecosud, domnul. Și în total, știți cât este? 1609 lei. Asta înseamnă. 16.090. De la 7.620. La 16. Sunt aproape 10 milioane pe tonă. 1000 de lei. 1000 de lei. Aproape. Nu e. O fac calculul după aia, o să zic că nu. Poate ne mai mult, nu înțelegeți așa. La centimă, la regulă. Bun. Și acum vine noi cu estimarea. Bun. 760 lei tonă, am mulțit, le-am luat, le-am, acum le-am dispersat, le-am luat. Anul trecut, la persoană, 76 de lei tona, au fost cu, am avut la persoane fizice 419,20 tone, în 2022. E, acum,
la, și făcea în total 3.194.000. V-am spus, vin cu grosul mod. Așa, și vinea la 2.600 de piața. Acum, 1.609 lei ton, dar 16 milioane. Cu 419, tot cu tonajul de anul trecut. Așa. Ar reieși în total 6 miliarde 700, 6 miliarde 7 miliarde. Așa. Și ar veni pe persoană, pe persoană, pe an, 2.560.000. Deci nu 250 de lei. Așa, iar pe lună ar veni 21,44 de lei. Deci, veniți o dimineață cu ce vine. Estimarea la persoane juridice. Am făcut-o și pe asta. La persoane juridice am mers cu... N-ai, e omor de tot. Am mers cu 1.000 de lei, cu 10.000. Când am mers cu 1.000 de lei. Și în total, de în casă, ar trebui să fie... Să mă uit, 130. La agenție economice am adunat 614 milioane, iar restul, diferența, care este de cât am zis mai pe care s-a adunat, de 6,7 miliarde, pentru 700. Diferența ar fi foarte, foarte, foarte mare. Deci una peste alta, ca persoană fizică, să plătească cu 2.500.000 ceva pe an, o persoană. Da. Dacă ai 4 persoane, plătești 10, 11, 12 milioane. Da. Și... Exact ce spuneam. Da. Și din cu acela persoane juridice, 10 milioane, că dacă le fie 20 milioane, mai gândești drag. Ai un câștigă, trebuie să dea la gândi. Ești gândit. Oricum, noi același lucru facem și eu am spus-o și tot, m-am pus acuzat că am zis cum se voteze. Da, nu se votează așa ceva. Stăm să vedem ce s-a întâmplat. Ce s-a întâmplat cu toate comunele, s-a întâmplat și cu noi. Ce vor să o luăm toți, o să luăm și noi. Deocamdată am spus doar ce ne așteaptă. Nu trebuie să... Adică votăm că nu suntem de acord, nu mă fac luat. Așa a fost de așa tot. Tot peste lume, știți cum e. Da, am voie tot așa am trebuit și eu. E groază. E groază. Adică să te duci de la 7 miliarde la 762 la 7 milioane, duci la 16 aproape 10 milioane. E groază. Cum justifică ei creșterea asta de preț? Nu știu, întrebați dumneavoastră. Când vă vin prețurile, trebuie să-i întrebați. Nu vă obligați să agent. Eu am zis că nu mai vorbesc, dar... Păi cumva eu... De asta, la curtea de conturi, sunt eu cumva cel care le... Și-a făcut o evaluare a costului de trebuie aproape de noi și au ajuns la concluzia că asta e suma. Că nu o să mai fie pentru plafonat, atunci avem prețuri. Da. Da. Comisia și... Comisiile... Avis favorabil. Da, în plen. Da, spune la vot. Cine este pentru? Nu știu ce faceți cu votarea. Păi trebuie împotriva. Cine este pentru mâine? Nimeni. Cine este împotriva? Împotriva. Împotriva. Poate să vină și un delegat să ne lămurească la... Faceți dumneavoastră. Dar acolo vă dore de respingere. Dar nu cred. Nu cred că prețul va scădea, că e o problemă că se treabă asta. Deci vorba de groapa unde se depozitează cu noi. Când e vorba de transportator, îl mai păcălești și duci la altul. Dar cu orice transportator ai luat, nu ești cu prețul, ești cu altul, tot acolo duci cu noi la depozit. Deci e o problemă, e o problemă, dar nu spune. Nu știu dacă spune, nu ce bun noi. Dar nu e atât, nu știu, eu doar să ne facă. Aici problema. Și pe viitor eu aș vine cu propunerea să nu ne mai implicăm. Păi dar cum ai? Păi cum ai să nu te implicăm? Să-și facă ei cu direct cu persoane și să stabilească. Ei care? Da, păi tot, este corect. Știi de ce? Procedura se derogează pentru la pentru noi ar fi bombană chestia asta. Aici e chestia, nu... Pentru noi ca primării fi extraordinar. Da, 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 da. Înțeles. Ar trebui să fie treaba lor. Da, tu vreți că sunt vreau? Adică ai de dă să plătească. Nu, în funcție de dă. Da, e poate ca și de dă. Trebuie să plătească.
vine și întreabă, nu vine la persoana fizică, vine și întreabă la persoana juridică. Nu, autorița se plasă lucrurile. Și persoana juridică, dar și la persoana fizică trebuie văzut. Da, domnule, hai să facem prin sondaj, să vedem ce calitate de respectiv cetățean. Cum a spus și domnul Ivancescu, spun și eu, eu am avut perioada de iarnă, n-am dat un tomberon. Acum este perioada asta care e o leacă mai mult, o să fie în vară tot la fel mai puțin. Asta este, da. Cu tonajul acolo e problemă. Aici trebuie văzut la tonaj, da. Trebuie făcut o comisie, mergem cu toți acolo de 2-3 ori și vedem exact. Clar. Acum e propice că e primăvară și se dau... Nu numai eu, mă, și tu. Acum, da. Și tu, nu numai eu. De fiecare partid, câte un reprezentant, de fiecare consiliu local. Deci din consiliul local, câte un reprezentant de fiecare partid. Da, da, da. Și cu tine, mă, că ești de la un partid. De asta te-a primit cetățenii aici în consiliu. Chiar și cu... Chiar și cu bunoiul ăsta selectiv, domnule, sunt puse pubelele alea mari acolo, așa? Totuși ei de ce le amestecă? Nu știu ce este. Domnul primar, domnul, spune că li se legă noi. Auziți, n-au nicio obligație să ne selecteze dumneavoastră. N-au, domnul, consiliar public. Ei n-au nicio obligație ce la român. Ce spune că selecteze nouă gumaile din pubele mari? Selectarea are loc la ECOSUD, la groapă. Deci aici el ceea ce găsește, dar nu înțelea că a selectat. Nu poți să înțelea pe ăla din pubela mare, în care are și sticlă și carton și plastic și așa. Nu înțelea că a selectat. Înțelea că gumă-i bună. Așa, după aceea pune cu bani de să-i facă selectat. Păi, da. Ei fac acolo selectat. Exact. Am și angajați care îi fac așa păi, ceva. Păi da, pe de asta o zic, treaba lor. Sortează ceea pe urmă. Sortează ceea pe urmă. Eu deja, deci n-au ăștia la rupul. Ăștia au băgat în mașină, vin să se recrezi, se bună, prin pubele. Da. Sunt care au, sunt care n-au. Nu. Adică mă refer la să fie pline. Sunt care nu știu. Băi, oameni trece, o să mai stăm un pic, o să-și anunțăm pe oameni, dar să fie pline. Și până o să trecem la controlul pubelelor și că să nu mai dea mai mult de o pubelă și le controlăm. Și acolo unde unul este reconfort. Și orice spune ce înseamnă reconfort. Adică să nu fie amestecat în hârtia, cu pământul, cu rumegușul, petul, cu aia, nu ridicăm pubelă. Și motivez de ce facem lucrul ăsta. Pentru a scădea cantitatea de aici. Și pentru a menține prețul, dacă nu scădea măcar menține prețul. Asta o să facem. Da. Dar noi, ca și consiliari, trebuie să vorbim cu cetățenii ca să ajungă să găsim în pubelă acolo. Asta ar trebui să facem. Dau pe afiși și ne-a scoțierii. Așa ăsta e ajutorul care puteți să-l dați la consiliari. Măcar pe strada dumneavoastră, cu vecinul. Vecine. Băi, oameni, nu uitați care-i treaba. Toți ne plângem și au dreptate. Că e bun, că se plătește mult, că... Bun, dar haideți să facem ceva. Și ce să facem? Bun. Mă dau tantele, Luța, Nea, Gheorghe, nu mai punem pubelă și plasticul și sticla și aia. Unele selectate, uite, ți-a dat asta de la primărie. Pentru sticla ai la colțul străzii, pubelă mare, câte avem, atâtea mi s-au dat. Așa te duci și ne duci acolo. Și nicio problemă. Și chiar sunt dispuși acolo, e sticlă, un ceva, mergem să renunțăm și noi, nicio problemă. Uite, la agenție economică am mers. Și la Trifamin, și la Bârga am mers la fata aia de la școală. Și am preluat cartoanele, că au cantități bani. Și am preluat. Adică, facem ce putem. Dar să vedem că și oamenii sunt deschiși și că și vor și lumea lor. Așa, și asta, practic, un ajutor al nostru pentru cetățean. Nu era obligația. Nu era obligația. Consiliul local la OAT-ului să facă lucrurile astea. Dreptul să deci, popularizezi și restul aprici și plege. Popularizezi prin ce? Prin afișaj, prin rețele socializare, prin ce poți. Și după aia aprici legea dacă nu se respectă. Dar eu am toată deschiderea spre afaceri. Pentru punctul ăsta, doi, deci s-a rămas toți împotriva. Da, dar este referatul unui citit să facă acolo, da. Așa. Haideți să trecem și la punctul. Da. La punctul 3. Proiect de hotărâre privind majorarea cu 300% a impozitului pe clădiri, proprietate, scursare, jurnalice pe regalați. Referatul de aprobare la proiect de hotărâre privind hotărârea consiliului local din statul numărul 61 din 30 decembrie 2021. S-a stabilit aplicarea unui impozit majorat cu 300% pentru clădirile neîngrijite, proprietate persoanelor juridice, în conformitate cu prevederea articolului 489,
aliniatul 5.8 din legea numărul 227 pe 2015, codul fiscal. După cum cunoașteți, gara CFR Vâlca este total neîngrijită. Sursala regională CFR Galați fiind notificată de către primărie spre a lua măsuri de întreținere. Deoarece nu s-a confirmat, prezint Consiliul Local proiectul de hotărâre de față cu rugămintea de a fi aprobat astăzi 20 martie 2023. Da, asta a fost în 2020. 300% conformat. Nu e vorba numai de clădirile publice, și la persoane fizice. Fizice, da. Deci, noi am făcut o comisie la primărie care merge în teren, la fiecare stradă, în fiecare stradă. Și în care pozează gazul, casa, curtea. Și acolo unde să știți foarte bine. Nu vreau să dau exemplu ca să nu intru iar în bolii. Acolo unde sunt case de răpânate, curățenie nefăcută, garduri de răpânate, acolo le se face notificare și vor fi taxați cu confort potrivit. Se face o evaluare la starea clădirii. Poftim? Se face o evaluare la starea clădirii. Da, e o evaluare cu un punctaj ca notă pe lege. Dacă da, justificat, dar dădea puncte. Dacă casa e căzută, atâtea, atâtea. Și în funcție de asta, urmărim impozitul și... Se stabilește taxa. Tu zici, la asta e vorba. Nu are nimeni nimic cu nimeni. Avem, pe fiecare stat avem cel puțin 10-12 gospodării dărăpanate și vai mama lor. Ori le vinde, ori le repară, ori le face, ori face curățenie. Despre asta este vorba. Avem și la Borșani, avem și la Bârca, avem și la Cocetănești. Mai puțin, cred că la Tămășoare, la Tămășoare chiar nu prea avea. Dar, nu, dar am mai făcut noi curățenie și facem și acum. Și în primăvara asta am început toată zona aia. E vorba că se degradează. Se degradează. Am auzit o versiune că vor să le predea la autorități publici locale. Aia nu mai vreau să le predea cu ele. Dacă le dădea când erau buni. Ce să faci? Mai bani în ele. Să se le motivă. Dar eu atât am avut de spus. Comisiile. Punem la vot cine este pentru. Nu. Se abține împotrivă. A luat unanimitate. Suntem la punctul numărul 4. Proiect de hotărâre privind utilizarea excedentului bugetar la anul 2022 în anul 2023. Referat de aprobare la proiectul de hotărâre privind aprobarea utilizării excedentului bugetului local în anul 2022 în anul 2023 în sumă totală de 21.000 de lei. La sfârșitul anului 2022 a rămas un excedent de 1.210.000 de lei. În care, în condiții legii numărul 273 pe 2006 privind finanțele publice locale, poate fi cheltuit în anul următor doar pentru obiective de investiții. Prin urmare, am propus în prezentul proiect de hotărâre cheltuirea sumei de 210.000 lei pentru finanțarea unor obiective de investiții noi și, în continuare, conform obiectivelor de dezvoltare economică socială aprobate prin proiectul Consiliul Local numărul 1-2022. Supunem dezbatere și deliberările Consiliului Local al Comunei Cotroceni pentru acest proiect de hotărâre. Aici sunt raportul care da. Comisiile? Spune la voi cine este pentru. S-a aprobat numărul. Dacă mai sunt alte probleme în afară, ziceam în urmă de zi. La diverse. Dar mai scurt, că nu înțelegem. Strig la obiect. În zona Bulin, în partea asta unde au casa aia de la voie, domnul primar. Sunt foarte mulți câini. Joia a fost a doua zi când era să muște copilul. Vă rog frumos, nu mai fi ce s-a întâmplat pe Vâlca. Eu așa sper să nu se întâmple ce s-a întâmplat cu fata lui Aurențiu Hozoi. Că știți că acum câteva zile a fost mușcat, a fost dat în Coțofănești online. Și acolo și am aflat că și au mai fost mai multe persoane. Și chiar și în partea aia, por la Nicu Bălan să strâng iar niște câini și acolo și este o problemă. După aia la Monica Matei,
are probleme cu becul după stâlp. Basia este dat vecina și am adus aici în față. Iar la Rușica, ca Laura Mbălca, nu s-a luat nicio măsură până acum, de când am vorbit de tura trecută la ședință. Am discutat cu ea cu o oră și jumătate la telefon, mi-a zis că nu e nicio măsură luată, nici curățenie, nici ceavă de pus în față ca să aibă calea de acces, nimic. Și dacă la celelalte probleme care le-am arătat în trecut la diverse, s-a intrat în treabă să rezolvi vreuna între ei. Ei, câte aveți? Am zis că nu vorbim de dar fără. O problemă de dreapă, domnul consilier. Glorie cu poporul. Se fac curățenie. Doamna Lușica se plânge. Și nu are curățenie plângă gardului care duce gaz. E proprietate. Așa. Deci, lângă curtea personală. Atenție! De ce venim noi la ședințele Consiliului? Nu știm care sunt atribuțiile cetățenilor și a atribuția cetățeanului este să conform ordonanțe 22 al guvernului. Ordonanțe, parcă. Ordonanțe de urgență. Poate? 21. 21. Și hotărârea Consiliului, care fiecare cetățean este obligat ca în dreptul curții a proprietății lui, nu neapărat a casei și a curții lui, să-și facă curățenie, să-și taie bărările, să-și facă șanțul, să-și adună hârtile, să-și repare gardul, să-și facă întreținerea cu casa, supărbiază ceea ce spuneam mai mult. Deci este obligat o cetățean. La orașe unde sunt agenții economici, ei își fac curățenie în fața centrelor lor comerciale. Uneori sunt spălate, în Occident, îi spală și cu șampon. Deci fiecare om are obligația să-și facă. Dacă doamna Lușica, își închipuie că prin vocea dumneavoastră, o să mă duc și o să-i tai bădările de lângă gardul dumneai, chiar de lângă gard, nu dați 10 metri. Deci de lângă gard. Să-i repar și gardul, pică și gardul jos. Are și gardul. Poate îi repar și gardul. Și îți spun și țeavă, unde nu e drum comunal, este trecerea dumneavoastră, este spre punctul dumneavoastră de lucru. Este domeniul public, domnul primar. Nu, atenție. Vă rog frumos. Ați vorbit și v-am întrebat eu. Să nu uitați. Dar impresia aia, să stea cu acea impresie în continuare. Eu zic după mine că bine ar fi ca, acum când trece această comisie, să aplicăm și legea cu acea anumită în care gardul se dă domnului de răpânat și la punctul acela care se încadrează, să facem lucrurile astea. Deci despre asta este vorba. În ceea ce privește cu becurile pentru iluminatul public, în momentul când vom face reviziile, nu toate becurile astea odată, că așa e ca să ne stică, face vântul, mai ales vremea de primăvară capricioasă, mai slăbește un contact, ce se mai face pe acolo și când îți face revizia, o să fie toate becurile schimbate sau știu, legate în tot contactul și așa. În ceea ce privește cu câinii, cine crede că rezolvă problema câinii, cu câinii, înseamnă că ori e nebun, ori nu trăiește pe lumea asta. Dar eu nu zic că nu trebuie încercat, nu încercăm. Câinii pot apărea de nicăieri și de niciunde. Acum aveam și vă povesteam, am discutat ședința trecută, că n-am nicio mâncare în centru și a doua zi mă trezesc cu 10-15 câini. Acești câini sunt paraciutați sau cum aduși o parte. Eu nu zic că cei de la Pitbull mari, sunt și de-ai nu știu, marca noastră, de-am plecat. Dar eu trec cu mașina, de multe ori că mi se impune că de ce merg, eu trebuie să merg cu jos, să mă merg cu merg cu mașina. Cu câine nu cred că va rezolva, nu s-a rezolvat în București de 33 de ani și totdeauna a fost subiectul numărul 1 al Bucureștiului, câinii fără stăpân, câinii vagabonzi. Nici noi nu să nu avem impresia că o să rezolvăm în totalitate. Să dăm în procedură, și am spus cu acea societate, că era voastră, suntem în procedură de achiziție publică, deci de contracte, contractul de a strânge câinii, eu zic, inghierit, Dumnezeu cum se numește, suntem, dar eu nu am să spun niciodată și dacă cineva spune lucrul ăsta că va rezolva în totalitate problema câinilor, în orice localitate din țara asta, eu îi spun orică e nebun, orică e superman, orică e Dumnezeu. Nu se poate rezolva problema asta, că apar câini, cum am spus, de nu știi și de nu știi. De la satul meu, de exemplu, la acolo, la Pripon.
Am avut o perioadă în care n-am avut câini deloc. Și doar odată au apărut 10-15 câini. Deci vin seara. Eu vă spun sincer, n-am dus niciun câine nicăieri. N-am prins, n-am dus 10. Și nici la așa ce lucru ăsta iau pisica la mine, s-o arunc la cel mai până acolo. Dar fac, din păcate, probabil fac și vecinul nostru, azi, probabil, atenție la cuvânt, probabil, că poate nu am și vecine, dar cei de la oraș, cu siguranță vă spun, ajut Jurești, ne aduce, probabil și noi de parte. O să încercăm să facem cu această firmă, deocamdată suntem în procedura de a încheia contractul și o să trecem la treabă. O să popularizăm și de data aceasta, la oameni, la populație, că acei câini care sunt găsiți pe stradă, așa, vor fi ridicați, că te vezi cu unul, mi-e luat câine, mi-e sare și cu băta la tine. Mi-e luat câine, nu. Acel câine care va fi găsit pe stradă, care nu este cipat, că normal câine, câți din lumea asta aveți câine cipat? Eu. Cine are unul care nu e cipat, îl ducem la... Dacă e cipat, chemăm medicul veterinar și pe baza cipului de la aia, identificăm cine este stăpânul și îl anunțăm și punem vedere să le ia. Și el nu e cipat, îl ducem la centru. La centru, întruma la Vazului. O să duc la Vazului să recuperez de câinii, să plătească să-l lua aia, că i-a luat din mâncare și a câinii înapoi. Adică o să spunem, trebuie să pentru mine este normal. Postura celei fete de la bânca care spune că am mușcat-o și nu negru cu ăsta, am mușcat-o, poate fi și copilul meu, poate fi și nepoata mea, poate fi și eu personal, poate fi soacra mea, mama mea. Absolut, nimănui nu i-a plăcea să fie mușcat de un câine. Să mai duci această trauma sau această suferință, te injectezi, nu știu ce, sau să mai mergi cu piciorul. Nimeni nu vrea așa ceva, nici nu doresc așa ceva. Dar v-am spus, nu să nu creadă cineva că dacă va fi mușcat cineva, eu uite, dar un loc cu pietre în primar și îl punem la stâlpul în familie. Nu, pentru că această situație nu poate controla nimeni. Nu vedeți că americanii nu pot controla dronele. Se duc jos câteva. Dar pe câinii care vin din, nu știi de pe unde, n-ai. Și dronele alea care sunt dirijate din butoane, pe calculatoare, mă dă chix cu ele, se duc jos. În zona de sus, câinea aia stau 1 grad acolo, la casa boierească. Iar pe timp de zi când trece cineva, ies pe sub gard și se dau la persoanele care trec. Bine, ar fi să le puneți în vedere, să-și facă gardul ca lumea, să nu mai fie problema. Absolut, și acea clădire este, prinsă în patrimoniul comunal arhivistic, în ceea ce privește mărirea taxelor. Pentru că nici aia nu-i pusă la punct, nici gardul, nici clădire, așa. Totuși, să avem o discuție și cu câinii de acolo, de la acea clădire. Da, despre asta este vorba cu câinii. Deci, este în atenția mea, noastră sunt toate lucrurile, dar, singur dată, vă repet și repet și repet că se nu trează cineva că, în totalitate, va fi rezolvată problema câinilor fără stăpă. Pentru că nu poate fi controlată cum ai controla degetele tale. Noi suntem aici, așa că nu ați adaptează de vină, nu se mergă 20 de câini. Și trece și o mușcă pe urmă. Și dacă le faci ceva, îi trezești cu sancțiuni sau că... N-ai voie să nu mergi în nicio formă, n-ai voie. Deci de asta venim cu firmă specializată, care îi prinde, care îi duce. V-am spus cât costă, dar v-am spus și cât costă. Da, da. Am spus că ajunge undeva la 10 milioane când, dar nu-și mai vină. Da. Cum de rozumat din bapă. Da. Asta e, pe aia trebuie să ne conformăm, să facem lucrurile astea. Nimeni nu vrea să fie rău, să fie bine ca să nu fie rău. Toată lumea vrea să fie bine, da? De la avea și până la putea și până ați avea și condițiile provice, trebuie de la rău. Da. Ne mai avem și alte probleme. Da, vă doresc o zi plăcută.